fain e foto ăla. S-au strâns ca fraierii, bani, numai eu n-am stat ca fraierul cu ei acasă. Nu, lasă, nu-ți mai pare rău, că ai avut și tu bani. Uite, ți-ai făcut o casă, ți-ai făcut ceva. Am făcut-o eu ori, că am avut ambiție acum eu, de aici. Da. Ei, cine crezi că mi-a făcut? Am făcut-o pe muncă. Păi e normal, că nu pe stat degeaba. Ce cară faină. Da, da, era de rasă. Noi avem o Românie foarte frumoasă, dacă stai să o cotrobăi, Aoleu, să vezi ce frumoasă e și Baia Mare. Și așa e? Haide. Să-mi ba piciorul. Dacă m-am dus acum, dar am intrat pe partea aia de la omul, mi-am făcut ce frumoasă. Mai ales Da. Baia Mare, că am trecut-o pe ziua. Așa-i? Ai, ce faină era, mă. Hai de cap. Priveliște. Da, cum, mă? Să-mi ba. E ori lucruri de văzut ca lumea. Ma că uite, e jegoasă țara. Ca... Da, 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 așa. Degeaba avem noi priveliști că nu e îngrijit. Nu, ce câine faină aici. Uite, doi. Era de rasă, bă, să-mi va, frate, Da, pula. ciobănești. Ia uite, ce acolo. Ia uite ce e. Doi curadei.